Salutare, salutare, dragii mei! Astăzi vreau să vorbesc cu dumneavoastră despre un subiect destul de actual. Vreau să vorbesc despre secretariatul social. Acest secretariat social este important pentru toți antreprenorii independenții care lucrează în Belgia. Și cu siguranță, puțini dintre voi au auzit de acest secretariat social, dar cu siguranță pentru mulți dintre voi ar fi o valoare în plus. Da? Și o să încerc să vă explic foarte scurt ce este acest secretariat social. Scopul este ca dumneavoastră ulterior să mergeți să vă informați la un contabil, la biroul dumneavoastră de contabilitate sau la contabilul dumneavoastră, sau puteți eventual să vă informați, să citiți pe internet sau să reveniți la noi pentru a cere detalii. Da? Secretariat social. Ca și independent, fiecare independent plătește cotizații sociale la 3 luni. Da? Știm cu toții, cotizațiile sociale reprezintă aproximativ 21% din venitul pe care îl câștigăm. Pe lângă aceste cotizații sociale, noi mai plătim și impozit. Impozitul în Belgia începe progresiv de la 30%, deci minim 30%. Da? Cei care au statut de independent, statul belgian ne obligă să plătim aceste cotizații sociale la 3 luni de zile. Impozitul se face un calcul la sfârșitul anului. Da? Când suntem geranți de societate pentru firme, da, situația se schimbă un pic și atunci cotizațiile sociale ca și gerant de firmă rămân obligatorii la 3 luni de zile să le plătim. În schimb, impozitul suntem obligați să-l plătim lunar, acel precont profesional. Majoritatea antreprenorilor, cei care au firme în Belgia, de obicei contabilii se ocupă de toată această gestiune, care este o gestiune destul de greoaie, pentru că trebuie calculat venitul care ți l-ai luat din firmă și trebuie declarat printr-o fișă fiscală specială, trebuie declarat la fisc și după aceea fiscul vă face o notă de calcul cât trebuie să plătiți precont profesional. Legile sociale vă fac la trimestru cât trebuie să plătiți legile sociale. Da? Există o opțiune care este foarte ieftină și este foarte ușoară și pentru dumneavoastră și pentru contabil, care se cheamă secretariatul social. Asta ce înseamnă? Că sunteți firmă și aveți doar asociați sau aveți un angajat, deci acest secretariat social de fapt se ocupă de toate aceste calcule. Este suficient să vă abonați, abonamentul costă aproximativ 15 euro pe lună, de între 15 și 20 de euro pe lună. Acest abonament și secretariatul social se ocupă de tot. Ei vă calculează care sunt legile sociale care trebuie să le plătiți în funcție de venitul dumneavoastră. Și astea sunt plătite lunar. Deci nu mai trebuie să vă treziți cu o surpriză la 3 luni de zile să vă vină legi sociale mai mari și așa mai departe. Plus precontul profesional. Deci, de fapt, vă vine o fișă de salariu, exact ca la un salariat, dar dumneavoastră rămâneți independent. Este o facilitate foarte mare pentru dumneavoastră, este o facilitate pentru contabil și în felul acesta vă ajută foarte mult să nu rămâneți cu impozit neplătit, să nu rămâneți cu cotizații sociale în urmă. Deci, avantajele cele mai mari sunt impozit în avans și taxe sociale la zi. Pe lângă aceasta, toți cei care doresc să-și facă un credit ipotecar sau un credit să-și cumpere o camionetă, o mașină și așa mai departe, vă pot ajuta aceste fișe de salariu ca și a putea demonstra instituției financiare că aveți un venit recurent în fiecare lună. Cam atât, dragii mei, despre secretariatul social. Vă invit iarăși să luați legătura cu contabilul dumneavoastră pentru a vă da mai multe detalii, dar vă garantez că este simplu și eficient. Ne auzim de bine. Sănătate!